Salutare oameni buni, Constantin Barbu aici. În clipul de față o să-ți arăt pas cu pas cum să-ți confecționezi câteva șabloane aproape gratis care te vor ajuta foarte mult în acest demers al tău de a-ți obține mobilierul casei cu propriile tale mâini, în regim do-it-yourself. Haideți să vedem despre ce este vorba. Spun aproape gratis, deoarece pentru acest proiect vei avea nevoie de câteva deșeuri, resturi rămase de pe la alte lucrări și ceva holșuruburi. Sau mai bine mergi pe mâna mea și folosește aceste șuruburi Ericsson 7Q50. Ca și soluții de fixare a plăcilor de mobilier între acestea, personal folosesc două accesorii. Prima este reprezentată de demontabilii Bloom în imagine și a doua de șuruburile Ericsson 7Q50. Primul șablon, a cărui construcție și configurare o să o prezint în detaliu imediat, mă ajută, îmi ușurează munca la maxim atunci când trasez și găuresc plăcile de mobilier pentru a fi asamblate. Așadar, ori de câte ori am de făcut cutiile, carcasele, corpurilor de mobilier, folosesc acest prim șablon. Doar cu el realizez întreg trasajul de linii necesar găuririi plăcilor de mobilier cu bormașina. Produsul final va avea forma literei T și este alcătuit din două piese. Prima, reprezentată de culoarea alb, are o lungime de 100 de mm, lățimea 50 mm și grosimea de 18 mm, grosimea clasică a plăcilor de mobilier. M-am pus pe treabă și cu ajutorul circularului am debitat prima piesă la 50 de mm. De data aceasta, cu ajutorul fierăstrăului circular staționar, am tăiat bucata deșeu și la 100 de milimetri. Evident că voi puteți obține tăieturile, debitările și cu alte scule sau unel. Primul element este gata, cel de 100 cu 50 de milimetri. Cel de al doilea va avea ca și dimensiuni tot 100 de milimetri, dar de data aceasta cu 44 de milimetri. O să explic imediat și această cotă de 44. Până atunci, voi clarifica această dimensiune obligatorie de montaj a elementului 1 față de cel de-al doilea de 9 mm. În cadrul primei metode de fixare între plăci, utilizată de mine frecvent, cea cu șuruburi Ericsson 7Q50, formula de trasare și găurire a acestei variante de prindere ne spune că una dintre plăci va fi găurită pe suprafață la o distanță de 9 mm de muchea plăcii, cu burghiu de 7 mm, 9 mm reprezentând centrul găurii. Bun. Așadar, am stabilit cum ne ajută acest șablon atunci când vrem să realizăm fixarea a două plăci de mobilier la 90 de grade cu ajutorul euroșuruburilor Ericsson 7Q50. Al doilea tip de organe de asamblare pe care le recomand a se folosi la construcția corpurilor de mobilier este reprezentat de demontabilii Bloom. În acest caz, formula de trasare și găurire diferă. De data aceasta nu vom mai folosi cota de 9 mm, ci 17 mm. În consecință, ca acest dispozitiv șablon să ne fie de un real folos, trebuia să cuprindă și această posibilitate de a trasa panourile de mobilier la 17 mm din muchi. În concluzie, acest element component numărul 2 va avea următoarele dimensiuni: pe lungime 100 de mm, iar ca și lățime avem 9 mm necesar demontabililor Bloom, 18 mm este grosimea materialului și avem 17 mm necesar trasării demontabililor Bloom. În total, 44 de mm. Înainte să-ți arăt pe scurt cum le-am asamblat, mai am un aspect important de clarificat. Pentru a obține centrele viitoarelor găuri, avem nevoie de o intersecție de linii. Până în prezent, am discutat doar trasajele musai de făcut
pe lungimile plăcilor. De reținut. Cota generală pe care o recomand a se folosi în vederea trasajului din extremitățile panourilor este 50 de mm. Acesta este motivul pentru care elementul numărul 1 este proiectat la 50 de mm. Se observă cu ușurință cum din câteva mișcări am obținut centrele găurilor fără ruletă sau alte calcule complexe. Acum, să presupunem că suntem în fața acestei ipostaze când avem de construit acest corp suspendat ce aparține frumoasei bucătării. După cum vedem, acest perete lateral al dulapului este vizibil din exterior. Personal, aici folosesc pentru fixare demontabilii blum. Iar aici, la perete lateral dreapta, după cum vedem, el este lipit de corpul vecin, înseamnă că ramul nu este vizibil și aici folosesc euroșuruburi Ericsson 7x50. Anterior, ai văzut cum să folosești șablonul atât pentru ericsoane, perete lateral din dreapta, cât și pentru conectorii Blum, cazul peretelui lateral stânga. Acum, o să trecem la un alt capitol și anume găurirea panourilor în cant necesară conexiunilor între piese. Unul dintre avantajele acestor două metode este acela că pentru găurirea în cant folosim același burghiu de 5 mm și aceleași dimensiuni de trasaj. Bun. Cum aș fi putut realiza această procedură mai simplu și elegant decât cu ajutorul dispozitivului nostru? Însă, în ecuație, voi introduce un nou șablon al cărui poveste de prezentare cu lux de amănunte am făcut-o în alt videoclip. O să-ți las un link în descriere. Scurtă recapitulare. În cazul plăcilor vizibile, cum este peretele lateral stânga, luăm dispozitivul șablon, îl așezăm pe suprafața panoului, trasăm din extremități la 50 mm și din muche la 17 mm. Se găurește cu freza de 25 și introducem accesoriile. Pentru găurirea plăcilor în cant, cu același șablon trasăm panourile tot pe suprafață din capete. Găurim pe centrul muchilor cu ajutorul șablonului numărul 2, producem tigele și cam asta e. Strângem cu șurubeluța. Dacă dulapul nu este vizibil din exterior, putem alege să fixăm plăcile de mobilier cu ajutorul șuruburilor Ericsson 7x50.
potrivim șablonul, trasăm din extremități, apoi din muche la 9 mm, introducem burghiul de 7 mm, iar pentru găurirea în cant, la fel, o facem prin intermediul șablonului numărul 2. Hei, dragii mei privitori, sper că v-am convins de puterea și utilitatea acestui dispozitiv șablon. În paralel, v-am purtat și în această călătorie de prezentare a procesului prin care puteți confecționa aproape orice cor de mobilier, orice dulap, cu ajutorul celor două sisteme de fixare între plăci. Haideți să vedem cum am construit efectiv produsul de față, acest prim șablon. Lista șabloanelor ce îți vor ușura munca continuă cu un nou dispozitiv. La fel de util, la fel de interesant. Acesta ne va ajuta să realizăm găurile pentru introducerea balamalelor necesare deschiderii ușilor. Avantaje. Nu va fi nevoie să trasăm fiecare front în parte pentru fiecare balama. Nu riscăm ca centrul găurii să se deplaseze în timp ce pătrundem cu freza în material. Și altele. Înainte să vezi întregul proces de fabricație, cote, dimensiuni, execuție, vin cu câteva instrucțiuni de utilizare. Verifică dacă limitatoarele șablonului se lipesc de laturile viitoarei uși. Controlează cleștii de prindere, vezi ca aceștia să fie bine fixați. Mulți întreabă de adâncimea necesară găurii de balama. O poți verifica cu ajutorul vincului reglabil, a șublelului electronic sau cu alte instrumente. Însă, cea mai sigură metodă, mai ales dacă ești începător, este din aproape în aproape. Crede-mă, nu ai cum să greșești. Intri puțin câte puțin cu freza de 35 în material, aceasta este formula câștigătoare. În cadrul acestui proiect am folosit următoarele dimensiuni:
200 pe lungime și 100 pe lățime. Grosimea materialului, bineînțeles, 18 mm, iar acest cadru pe post de limitator l-am construit la o înălțime de 44 de mm. Vă aduceți aminte că și în cadrul primului șablon am avut o piesă, un element la 44, l-am debitat și astfel mi-au rămas piese și pentru construcția celui de-al doilea șablon, acestuia de față. Bun, acum, ceea ce trebuie să reținem cu adevărat din aceste dimensiuni sunt cotele de trasaj și de găurire pentru centrul acestei găuri. Avem 80 de mm, dar mai ales o cotă nenegociabilă pe acest 22 de mm. Haideți să vedem cum putem realiza această gaură. Așadar, am finalizat șablonul cu numărul 1, necesar construcției dulapurilor, a carcaselor de mobilier. Cel cu numărul 2, pentru găurirea fix în centrul muchiilor panourilor de mobilă. Și cel cu numărul 3, ne ajută să realizăm cu exactitate și ușurință găurile pentru balamale. Așadar, cum am promis la începutul clipului, ți-am prezentat cu lux de amănunte, pas cu pas, cum să le realizezi cu propriile tale mâini. În situația în care consider că nu te ții scurele și unelte necesare sau nu ai timp să le faci, am o veste bună pentru tine. Le poți achiziționa construite cu drag de cel ce vă vorbește, Constantin Barbu. Găsiți link în descriere. Dacă ți-a plăcut, neapărat să apeși butonul de like, să te abonezi și musai să lași un comentariu cu părerea ta despre acest material. Până data viitoare, îți urez spor în toate!